Pe imaginile surprinse de înregistratorul de zbor se vede cum avionul a fost lovit în partea dreaptă sus de 4 obiecte care încă nu au fost identificate. Cum viteza era foarte mare, imaginile sunt neclare. Pilotul, care se afla însă la manșa avionului, spune că nu-și poate explica ce anume a lovit aparatul de zbor. Mai mult decât atât, el a exclus ca acesta să fost lovit de o pasăre. Cum piloții de la baza aeriană 71 nu au reușit să elucideze acest caz, au cerut ajutorul Serviciului Român de Informații. Cererea însă nu a fost una oficială, așa că SRI nu se poate pronunța deocamdată cu privire la acest caz. Acestea au fost informațiile. La revedere! În după-amiaza zilei de 30 octombrie, la 6 km de Gherla, un avion MiG-21 Lens se efectua un zbor de antrenament. La un moment dat, avionul suferă o avarie care pune în pericol siguranța pilotului. Acesta reușește să aterizeze cu bine. Pasăre se vede destul de departe. Nu era cazul să evit ceva ce nu am văzut. Nu știm ce m-a lovit. Dacă a fost un corp care a venit cu viteză mare și m-a lovit. Ancheta care a urmat nu a putut clarifica ce a lovit avionul. Inițial s-a crezut că a fost o pasăre, însă la 6500 de metri altitudine acest lucru este exclus. A intrat în coliziune cu un obiect neidentificat în urma impactului, cupola s-a spart și s-a desprins de fuzelajul avionului. Avionul zbura cu peste 800 de km pe oră. Viteza foarte mare a făcut ca imaginile surprinse la bordul avionului să fie neclare. Se observă 4 obiecte neidentificabile. Nu pot să precizez ce anume sunt, ce formă au, pentru că avionul avea o viteză foarte mare, înregistrarea este destul de neclară. Am rugat colegii de la SRI, care poate au alte mijloace mai performante decât noi, să le mărească, să le observe și să ne spună eventual forma, natura lor. Serviciul Român de Informații va răspunde cu tot ce îi va sta în putință.